sau 7 și nu-și pune nici pe cap și stă în picioare, au alte ghetuțe sau alte încălțări. Sau adică. Adesso guardi, io mi defanno. M-am gândit, la un moment dat, într-o întâlnire cu frații noștri de să le ofer ceva, și nu știam ce. Și atunci o bucată de îngrăunte din pământul românesc. Trage filmurile acolo și cum este acolo, tu, că de-aia te s-o mâncați. 4 minuti, cât scriți? Ei, sunt chestii scurte. Una notă în 2. Eu consider că este un simbol al mănăstării și merită prețuit așa cum trebuie. Foarte important acest domn a văzut scenele în timpul opinca uriașă, în timpul ce se zboară cam repede când vorbim de România, dar nu se mai povestit cu siguranță. Și de gustul inconfundabil meu, vino la Plus. La oricare 3 menuri comandate, mai primești unul